că nu pot să fac mai mult de 15 minute. Deci trebuie maxim 15 minute. La 14 o să mă opresc. Bine. Haideți să intrăm să ne descărcăm rapid un joc. Da, nu-i bai că tot trebuie să ajungă. Plus că înainte să mi se descarce, dau stop. Știți? Ca să nu așteptați și voi. Ca să nu fac repede așa 15 minute. Ce joc să-mi descarc? Hai, uite asta. Să dau aici pe pauză, că nu vreau să așteptați și voi. Am revenit, oameni. Da, m-am jucat foarte mult timp pe jocul ăsta și chiar e bun jocul. Deci nu pot zice. E fain. Deci jocul ăsta e tare. Nu știu, încercați și voi. E chiar super tare, nu ce zice, stați un pic. E chiar super tare, nu ce zicem. Vezi că nu tare. Deci am făcut 2 de ani, am câștigat. Și uitați, aici am făcut deja cu prietenii. Ori să vă jucați amul pe același pe telefon, unul într-o parte și unul în altă parte, ori vă prindeți unul pe altul. Uitați, cum zic la acum. Am mai joc într-o parte și într-o parte. Și puteți să jucați cu orice prieten pe jocul ăsta. Dacă el nu are telefon, se poate juca pe telefonul nostru. Dacă are telefon, te poți juca cu el prin Wi-Fi. Dar nu uitați, trebuie să aveți amândoi de același Wi-Fi conectat. Adică doi Wi-Fi și unul are carte. Nu te poți face. Unul are Wi-Fi și unul are pe la două. Așa nu puteți. De asta ți-am pus două apă. Am început să le dușesc. Așa? Acum haideți în cameră. Nu știu, dacă voi vreți să mă joc și cu prietenul meu, că știți, eu fac doar cu 3. Mă joc. Și nu, dacă vreți să fac și cu încă un prieten pe nume Sebi, Bucnar Sebi, da, fac. Vedeți voi. Da, iarăși a apărut camera. Ce să fac ca să dispară? Nu cred că trebuie să măresc. Cred că trebuie baca să o micesc. Așa. Așa. Și
Vom juca prima dată modul ăsta de joc. Trebuie să colectați trofeele. Eu merg pe aici, fiindcă sunt șmecher, dar trebuie să merg pe acolo, pe jos. Dați, știi cum trebuie să mergeți? Dați așa. Eu sunt mai șmecheros. Și merg uitați. Și merg pe sus, fiindcă sunt mai șmecheros. Și eu iau... Sau așa facem. Și vedeți? Asta e un mod. Nu! Ah. Hai! Ah! Hai! Așa! Nu! Adică da. Și am mulțumit acolo sus, da. Kill! Dar... What? Și gata! Oh! Ah, dar am pornit la filmuleț. No. Așa. Ce e asta? Wow. Ce strategie are. Vede ca mine strategia. În fine, nu-mi pierd timpul ca să văd pe asta cum joacă. Și mai sunt aici modurile astea. A, putem da să dăm aici. Merge pe turn... Ne. Doamne. Da? Eu am ajuns până aici la 50 de bănuți. Vedeți ce greu e? Vedeți? Fără era să mor. Vedeți că mă duce nava. A, atâția bile cădeau. Ați văzut și voi? Atâția bile. Nu! Nu plac câte bile. Am supraviețuit? Nu. Nu. N-am atins bila. Nu! 5 oameni trebuie. 5 secunde. Și atunci nu mai... Nu, fix pe mine a venit aia. Am supraviețuit! Yay! Următoarea acum... ce lăguit merge. Nu avem puține. Așa. 9 minute. Ai! Scor nici 1. Lăsăm pe că mai trebuie să facem kill-uri. Păi de ce n-ai zis așa? 1. Nu trebuie să facem kill-uri?
Misiune complet. Am completat ea misiunea. Așteptați un pic. Așa. Ha, te-am luat. Ha. Na, mă. Mamă. V-ați văzut ce-am făcut? Na, mă, ca să peste tine. No. Stați un pic, că vreau să... Că mă apără. De motociclă și mai presat. Dar n-am mai avut o dată, n-am mai... Bă, joc care vreau să mă duc în spate. Mă, tu ai văzut unde eram eu? Și tu ai murit. Ușcă. Nu, pe fii atent ce echipă au făcut acolo. Din zbor l-am luat. Da, pe chiar cu o motocicletă să-i bag pe toți ăștia. Mamă, dar ăsta s-a dus pe o roată, ați văzut? Deci... De pe la urmă nu e. Da, și cam asta a fost episodul, prieteni buni. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să lăsați un comentariu. Ne vedem data viitoare. Pa! Opa! Pa!